Vedeți că s-a schimbat locul de unde poți să-ți iei cartelă în Scopelos. Înainte era chiar aici în capătul marinei la un chioșc. Chioșcul ăla s-a desfințat pentru că s-a construit o statuie și am să vă arăt unde poți acum să-ți iei cartela. Opțiunile aici în Scopelos de a pune credit pe cartelă sunt 5, 10, 15 sau 20 de euro, plus un depozit pe care îl lași de 15 euro, pe care îl primești înapoi când le returnezi cartela. Noi am luat un credit de 15 euro cu care am alimentat 500 și ceva de litri. Față de alte marine, parcă este un pic mai scumpă apa aici raportat la creditul încărcat. Asta este statuia, chioșcul era undeva în zona asta, dar v-am zis s-a desfințat. Drept urmare, după ce vii pe malul cheului și ocolești toată bucata de apă, treci pe lângă tavernă și ajungi la Molos. Molos este o altă tavernă ca punct de reper pentru a ajunge la chioșcul unde se poate cumpăra cartela. Deci cum stăm cu fața la Molos, o luăm în stânga, pe lângă cafeneaua Puesto, iar aici înăuntru este băiatul care dă cartele. Aici, ăsta este locul. Am returnat cartela, am luat 15 euro înapoi și ne întoarcem la barcă. Sper că ți-a fost util acest material și nu uita, până data viitoare, faceți sailing în siguranță.